observator de joc la acest meci este Lucian Bălan, câștigător al Cupei Campionilor Europeni cu formația Steaua București în 1986. Și un tricou al clubului Sporting cu numărul 5, număr cu care Lucian Bălan a jucat în finala de la Barcelona. Felicitări, Lucian Bălan! Clubul Sportiv Sporting Suceava respectă campionii României. Eu mulțumesc celor de la Sportiv Suceava, sunt bucuros pentru că mă întorc la Suceava după foarte mulți ani, înainte de Revoluție, mi-amintesc că aveați o echipă frumoasă în prima divizie. Sunt încântat și fericit că după ani de zile sunt peste 20 de oameni și mi-amintesc de mine. Și sper ca dumneavoastră la Suceava să reveniți în prima divizie, pentru că din ce în ce mai puține echipe de valoare avem și din ce în ce mai puține echipe care au dragoste de fotbal sunt în prima divizie. Eu vă mulțumesc pentru faptul că m-ați primit așa cum m-ați primit. O să țin aceste două trofee, atât diploma de merit cât și tricou, lângă sufletul meu, așa cum am ținut absolut tot ce mi-a dat fotbalul atâta timp cât am putut să joc. Bine, profesor, aștept, mulțumesc mult! Elena, în pan! Ce fac? pentru Sporting Suceava în contra Ferrariu. Am încheiat sezonul cu meciurile acasă, cu o victorie, un meci foarte greu. În prima repriză cred că am avut mai multe ocazii, puteam să înscriem. În cea de-a doua repriză ei cred că au controlat mai mult decât noi jocul, dar spre final am reușit în minutul 85 să ne adjudecăm cele 3 puncte. Felicit jucătorii, felicit pentru modul în care s-au comportat astăzi și mai avem două etape în care vom încerca să scoatem tot ce e posibil, maxim.